Dosarul lui Gregorian Bivolaru a fost fabricat de Procuratura Română la comanda securității. Este un caz bizar și unic în justiția europeană. Aceste afirmații aparțin chiar fostului șef al secției parchetelor militare, generalul de brigadă Dan Voina, care, în urma anchetei declanșate pentru a aduce lumină în acest dosar, a fost demis din funcția pe care o deținea. Cum ne-am dat seama că era de fapt un dosar politic, deoarece principalul organizator al represiunii și principalul făuritor de dosare împotriva membrilor MISA, principalul supraveghetor al mișcării MISA, principalul coordonator al milițienilor și jandarmilor și chiar al procurorului erau cei care aparțineau Serviciului Român de Informații, de fapt, care proveneau din fosta securitate. Cazul MISA era gestionat la nivelul acesta de către serviciile de informații. Afacerea judiciară MISA, așa cum o numește generalul de brigadă Dan Voina, a început cu o plângere a practicanților yoga împotriva grupării care se conturase în cadrul parchetului și a serviciilor secrete și care vizau distrugerea școlii de yoga chiar și după Revoluție. Constatând că ancheta declanșată în realitate favorizase aparatul represiv, fostul șef al parchetelor militare a infirmat soluția dată de unul dintre subordonații săi și a pornit o nouă anchetă care să aducă la lumină adevărul în legătură cu acest subiect. Era aparatul de represiune care s-a ocupat, după cum am constatat apoi în cursul anchetei și anterior, aceleași persoane erau din cadrul Serviciului Român de Informații și am infirmat soluția care se dădusă într-un dosar aflat la secția parchetelor militare, o soluție dată de un subordonat de-al meu, un procuror militar Cornescu, care nu declanșase toate procedurile cuvenite rezolvării acestei cauze complexe și importante. Și am reluat ancheta. Audierile celor aproape 500 de persoane, atât părți vătămate, cât și jandarmi și polițiști implicați în mișcarea de reprimare a yoghinilor, au scos la iveală faptul că în dosar au colaborat factori importanți de decizie din cadrul Serviciului Român de Informații, al Parchetului General, al Ministerului de Interne și al Institutului de Medicină Legală, arătând în mod cert că represiunea a fost săvârșită într-un cadru instituționalizat. Am reușit să identificăm cui aparțineau persoanele care au reprimat membrii MISA și am început audierile acestora, în special a unor jandarmi care au și întocmit atunci, în timpul reprimării, și procese verbale de contravenție pe numele mai multor membri MISA. Și a fost mai ușor de identificat persoana, dar și unitatea căruia aparțineau ei. La fel am identificat atunci și cadre de la poliție care au fost implicate. Am identificat procurori care au condus aceste operațiuni și am reușit să concretizăm aceste probe într-un nou plan care viza începerea urmăririi penale față de cei care au condus și dirijat aceste operațiuni de reprimare a membrilor MISA. Ancheta declanșată la plângerile penale ale yoghinilor de generalul de brigadă Voina i-a deranjat însă pe politicienii români aflați la putere, dar și pe anumiți procurori aflați în funcțiile de conducere. Printre ei se numără și fostul procuror general al parchetului de pe lângă Curtea de Apel București, George Bălan, precum și ofițerul Vlad Mihai, care de altfel a fost și citat pentru a fi audiat în acest dosar. Am încercat să ne ducem ancheta mai departe, însă au fost imediat atenționate persoane din conducerea Ministerului Justiției, a Parchetului General și s-a declanșat o anchetă împotriva mea. A fost o anchetă disciplinară, nu numai pentru acest dosar, mai erau și dosarul de Revoluție, mai erau și victimele de la mineriadă
Deci toate dosarele acestea care aveau caracter politic, inclusiv un dosar care privea victimele comunismului și victimele terorismului. Dosarul Misa, nu am mai avut timp să-l trimit, mi-a fost luat, a fost dat unor procurori civili, eu am fost schimbat din funcție și dosarul n-a mai ajuns la instanță, lucru care m-a intrigat, pentru că nu am reușit să-mi fac datoria până la capăt vis-a-vis de victimele care au reclamat acea represiune brutală împotriva lor, cu tot felul de acuzații imaginate de ei, cu tot felul de zvonuri legate de mișcarea Misa pentru a compromite probabil această mișcare. A fost folosită foarte mult presa, care a încercat să apere și să dea justificări acelor intervenții represive din partea cadrelor Serviciului Român de Informații. Caracterul acestor anchete este unul politic. Și atunci, practic, această anchetă declanșată de mine era una împotriva statului. Pentru că statul totalitar comunist securist s-a conservat întocmai în perioada post-decembristă. Dosarele fabricate de procuratură împotriva Misa au o poveste lungă. Ea începe de pe vremea dictaturii ceaușiste, când mișcarea yoga, așa cum se numea pe atunci, era considerată pericol național, întrucât spiritualitatea și libertatea individuală pe care le promova contraziceau într-un mod flagrant cu imaginea caricaturală a omului nou, subordonat total regimului comunist. De altfel, în pofida presiunilor politice și a trendului mediatic defavorabil, Tribunalul și Curtea de Apel București au constatat de curând că Gregorian Bivolaru a fost victima regimului comunist și că toate măsurile represive luate împotriva lui înainte de 89 sunt ilegale. Am constatat că aceste acțiuni aveau legătură, sau mai bine zis, erau o continuare a unor mai vechi activități de represiune împotriva membrilor Misa, care veneau dinainte de 1989, din timpul regimului de dictatură comunistă, când securitatea a instrumentat mai multe dosare, unele cu conotație națională, de exemplu, dosarul privind mișcarea yoga din România, mișcare care se găsește la originea întemeierii mișcării Misa, care a deranjat activul de partid și de stat în timpul lui Ceaușescu printr-o nouă formă de manifestare, de abordare a problemelor vieții, a personalității umane, care contraveneau ideologiei comuniste. E clar că membrii Misa au fost tot timpul urmăriți, deci sunt așa demonstrează toate lucrările de filaj, de cercetare, de supraveghere dormite de securitate. A fost, de fapt, represiunea împotriva Misa a fost o replică, dacă vreți, a represiunii făcute împotriva mișcării yoga. Mișcarea yoga care a fost sancționată foarte dur din ordinul Elenei Ceaușescu. În opinia fostului șef al parchetelor militare, Revoluția din 89 a înlăturat regimul comunist, dar nu și administrația comunistă. Aceiași oameni au continuat să lucreze, să gândească, să se manifeste, la fel ca înainte de 1989 și dușmanii acestora au fost foștii dezidenți politici, fostele mișcări religioase, culturale, mă rog, care au făcut obiectul de supraveghere al securității și înainte de 89. Generalul Dan Voinea consideră dosarul Misa tipic pentru fostul regim ceaușist, construit în timpul regimului comunist și continuat apoi în perioada post-decembristă în același mod. E un dosar tipic pentru fostul regim comunist, conceput în timpul regimului comunist și continuat pentru că a existat o instituție foarte politizată, parchetul, mă refer la parchet, cu oameni care erau obedienți securității, care n-au îndrăznit niciodată să refuze
lucrările securiștilor, să le analizeze, să gândească, ca magistrați mă refer. Și astfel de dosare și-au făcut loc în instanțe și vedeți cât de greu este în prezent și pentru instanțe ca să scape de asemenea monstruozități, pentru că un asemenea dosar nu poți să spui că este un dosar care face bine noi societăți. E o încărcătură politică în acest dosar, o creație artificială a unor acuzații care nu se regăsesc în probele care au fost administrate în această cauză, motiv pentru care 2 instanțe la rând au dat soluții de achitare. Gregorian Bivolaru a fost achitat de 2 instanțe judecătorești, cea de la Sibiu și cea de la Alba Iulia. În ambele cazuri au fost considerate ca nefondate toate acuzațiile ce au fost aduse. Recursul procurorilor în acest dosar a fost judecat apoi la Înalta Curte de Casație și Justiție, unde, prin sfidarea legii, completul de judecată a hotărât în mod abuziv casarea soluțiilor de achitare, motivând, printre altele, că nu au fost avute în vedere convorbirile telefonice interceptate abuziv. În opinia fostului șef al parchetelor militare, aceste interceptări ar fi trebuit să fie acceptate ca probe doar după administrarea unei expertize. Prin administrarea unei expertize audio care să convingă că, într-adevăr, ce se spune acolo în acele înregistrări este real cu ceea ce s-a înregistrat și care au un conținut care pune în pericol securitatea națională. Ori în România nu există posibilitatea unor astfel de expertize audio, pentru că în România nu există cabinete individuale de expertiză criminalistică. În România, expertiza este monopol de stat și expertiza audio o face tot SRI-ul, adică cei care te ascultă, tot ei fac și expertiza. Este un anacronism pe care CEDO l-a sesizat, au și atenționat aceste state care nu au expertul criminalist privat să-l promoveze, pentru că în instanță părțile trebuie să aibă șanse egale și expertiza nu trebuie să fie monopol de stat. Mai ales că România a semnat un tratat în acest sens la Lisabona. Generalul de brigadă Dan Voinea a fost singurul magistrat care a avut acces atât la probele în acuzare ale parchetului, cât și la declarațiile ioghinilor, părți vătămate în acest caz. Fostul șef al parchetelor militare e convins că misa nu a pus niciodată în pericol siguranța națională. Este un caz bizar și unic, poate, în justiția europeană. Eu nu știu să mai existe asemenea dosare în fostele țări comuniste și nu mai vorbesc în celelalte țări, unde astfel de mișcări nu numai că sunt tolerate, mișcări gen misa, sunt categoriste ca mișcări culturale care promovează un anumit gen de credință și de spiritualitate și care sunt lăsate în statele democrate și cu libertăți democratice să-și desfășoare activitatea în voie, fără nicio problemă legată de siguranța națională. N-are ce să caute, zic eu, aici acest element. Nu se justifică cheltuirea unor importante fonduri bănești, unor importante energii din partea unor instituții care au chiar o misiune serioasă, aceea de a apăra siguranța națională. Declarațiile generalului de brigadă Dan Voinea sunt validate acum și de rezultatele ultimelor anchete ale Direcției Naționale Anticorupție, vizând influența politicului asupra justiției din România. Este vorba de George Bălan, membru în Consiliul Superior al Magistraturii, anchetat pentru trafic de influență, alături de comisarul Vlad Mihai, mâna sa dreaptă, în încercarea de a reprima mișcarea de integrare spirituală în absolut.